Salutare și bine ai venit la un nou episod pe acest canal, un episod cu totul și cu totul special pentru mine. Am reușit în acest weekend 11 victorii la Weekend League și am și reușit chestia asta acum după ce s-au îmbunătățit premiile la Weekend League. L-am terminat azi noapte, azi dimineață, de fapt la ora 4, pe cât de obosit am fost, pe atât de bucuros am fost. Am jucat un pic vineri, am jucat un pic sâmbătă și am jucat restul de 10 meciuri aseară, azi noapte, de la 1:10 până la ora 4. Am tratat toate meciurile cu seriozitate maximă. Din păcate am și pierdut 2-3 total aiurea, în ideea în care aș fi putut să termin Weekend League-ul mai repede decât în ultimele două meciuri. Poate unii nu consideră o mare performanță chestia asta, oricum nu intrăm în chestii de performanță, de nu știu ce mai departe, însă pentru mine cele 11 victorii sunt o motivație în plus și poate să fie și pentru alții din voi. După cum știți și bănesc că foarte mulți de aici știți problemele mele, dacă eu am reușit cu astea două să fac 11 victorii, pe foarte mulți dintre voi cred că nu vă oprește nimic să faceți și mai multe victorii. Dar hai să nu mai stăm la povești emoționante de atras publicul, like-urile și comentariile în secțiunea de comentarii. Până să începem, până să vă arăt ultimul meci, pentru că am filmat ultimul meci, și să vă arăt premiile, nu uitați să lăsați un like, un comentariu și un subscribe acestui canal pentru a ajunge la cei 2000, pentru a ajunge pe bune la cei 2000 de subscriberi și pentru a face un giveaway drăguț. După cum am spus, ultimul meci aveam 10 victorii din 19 meciuri. De fapt, ultimele două meciuri eram la 9 victorii. Cred că totuși am făcut 9 victorii cu 4 meciuri înainte de a termina. Am pierdut două meciuri la rând și am zis la penultimul, hai să vedem, hai că mai încerc și dacă îl pierd, dau ultimul meci. Băi, și am câștigat penultimul meci și n-am putut să nu take the chance. To be honest, n-am putut să nu mă duc să joc meciul. Și ca să încerc să îmi securizez victoria, i-am introdus pe Ronaldinho și Ronaldo Nazario pe bancă. N-am vrut să-i trec în primul 11, că stricau mult mai mult socotelile acolo. Și am trecut pe bancă pentru a avea super sub și pentru a mă ajuta în a obține victoria. Am găsit adversarul, l-am găsit repede și n-am stat pe gânduri să încerc să fentez așa mai departe. Hype Penguins cu stema celor de la PSG, Alisson în poartă, Klaus, Militao, Varane, Mendy, Paqueta, Kroos, Dembele, Neymar și Papu Gomez, iar în față World Cup Mbappé, acel pachet special de după Cupa Mondială. Pomul ăsta bănuiesc a prins Neymar și Dembele. A prins și acest Mbappé galben, plus acea apărare de gold, acea apărare de gold care dă sperieți, te bagă în spaimă. Și așa cum era de așteptat, Neymarul și cu Mbappé foarte bine aici, o concentrare perfectă pentru Mbappé. Aici el cred că o crezut că ies, însă am zis nu, îl bag pe Nazario. Iese Morientes și am nevoie în fața acolo de un atacant care să mă ajute un pic mai mult ișor ca Morientes. Este bun Morientes, nu mă pot plânge de el, însă Nazario este un pic, doar un pic peste. Reușim aici să recuperăm cu Mendy în bandă, o trecere norocoasă, norocoasă a lui Rafael Leao, însă o finalizare mai mult decât perfectă, mai mult decât binevenită. Încercăm să sărim pe kick-off, însă aici pasa lui Di Maria, în loc să meargă către Ronaldo, s-a dus către Leao și nu a mai pușcat ce trebuia și aici
din păcate n-am dat drumul la minge destul de repede. Vine în minutul 43, unde Campos îi pur și simplu ia picioarele lui Mbappé, foarte bine turn-ul făcut de adversar și Neymar, deși ne-am dus, Campos este prea scund. E prea scund Campos pentru penaltiul, dacă îi dai tare la Campos, n-are ce să facă, nu poate să prindă mingea pur și simplu, așa că șutul la colț tare este gol din penalti împotriva lui Campos. La pauză am intrat un 2-1 pentru adversar și până în minutul 60 a fost așa un joc de control. Aici Mbappé a sprintat, Campbell nici o șansă să-l prindă și un șut la colț, un lung cu timed verde foarte, foarte bun. Nu eram deja nervos, ci drept, eram aici nervos, eram supărat că mă voi opri la 10 victorii. A scăpat din nou Mbappé, însă în loc să bage sprintul, a făcut turn-ul ăla care nu l-a ajutat deloc, am ieșit perfect cu Campos, sau de fapt a ajutat el prost cu Papu Gomez. Între timp îl băgasem pe Ronaldinho pe teren, cred că încă de la pauză l-am băgat, și aici pasă faină, superbă către R9, rămâne mingea la R9 cu noroc și pasă în mijloc către Leao, dubla lui Leao în minutul 66 și diminuăm avantajul adversarului, care dacă ar fi trecut de minutul 70 cu două goluri diferență, nu m-aș fi văzut bine. Aici o intrare kamikaze a lui Marchisio pentru a opri atacul, galben, l-am și scos imediat, l-am băgat pe Valverde în locul lui Di Maria, l-am băgat pe Mahrez și pe Torres în locul lui Leao. Nu a trecut mult și am rămas sus, am rămas pe pressing și pe un joc agresiv. Ronaldinho aici către Dest, intră Ronaldinho, pierde mingea, ajunge mingea la Torres, mingea la Mahrez și egalăm. Minutul 70, egalăm. Minutul 60 era 3-1 pentru adversar, minutul 70 3-3 și aici a început să se simtă presiunea mult, mult mai tare. Eram pe val, ca să zic așa, și adversarul a început să se deschidă din ce în ce mai mult și aveam spații de niște pase pe bandă incredibile. Încearcă să ne desfacă, a încercat în ultimele 10 minute să ne tot desfacă adversarul, am încercat să stau cât mai în spate și cât mai potolit, o recuperare a lui Dest și aici un 1-2, Ronaldinho, Ronaldo Nazario, intră Ronaldinho în careu, o pasă pentru tapinul lui Torres, 4-3, minutul 83, panică puțină, pentru că cu siguranță în momentul ăsta adversarul s-a super enervat de la 3-1 la 4-3 și a dus un constant pressure. Nu a trecut mult însă și am dejucat planul adversarului în totalitate. Aici o intrare, Ronaldo, ajunge mingea la Ronaldinho, șut cu stângul în vinclu, fără nici o șansă portarului, și așa s-a și încheiat. 5-3, fără speranțe în prealabil, ca să zic așa, fără să ne fi gândit că ar fi o posibilitate, puteam duce scorul și un pic mai sus cu o pasă potrivită. Aici cross nu am mai stat, nu am așteptat nici o șansă ca să fie adversarul aproape de gol, i-am tăiat atacul și doar am mai aruncat aici mingea în față, am protejat-o și timpul s-a scurs. Pentru prima dată în acest FIFA, rank 5, 53 de puncte și avem 2 de 84 plus 3 picuri roșii, un rar player pack, un ultimate și un premium team of the week plus, bineînțeles, 30.000 de
bănuței și avem 5 picuri. Primul pic de 84 plus, nimeni nimic, în DD. Al doilea pic este în alegere între Arnold și Shar, Team of the Week Shar, și am ales Team of the Week-ul și mergem la picurile roșii, unde îl avem din nou pe Shar, doar că pe roșu de data aceasta. Luăm al doilea pic, unde îl alegem pe Lazovic, pentru că este vecin cu noi aici, sârb. Și al treilea pic roșu va fi Silesen de 84. Un 85, un 83, un 84, decent, un 85, Team of the Week, perfect, aș putea spune. Mergem și la obiective și pentru că am dat 200 de goluri Weekend League, am înscris de fapt în 200 de goluri în Weekend League, am primit încă un Ultimate Pack. Mergem pe deschiderea pachetelor, deschidem Rare Players Pack și îl avem în primul pachet pe Koulibaly, 20.000 și fratele Koulibaly, iar în spate îl putem regăsi și pe Rodri, și pe Kostić, și pe Ziyech, și pe Bonucci, și pe Hraderić, și pe Merino, care fiind o peste 83 toți, costă ăsta 20.000, Rodri 20.000, Kostić și el vreo 5, 6, mai mult, 12.000, Ziyech vreo 4-5.000, Bonucci 5.000 și el. Bun, să vină bănuții. Mergem și la pachetul de Ultimate, Ultimate Pack-ul Tradable, unde ne-am mai fi așteptat la ceva mult, mult mai mare, însă avem doar un Foden, plus un Stones, un Yuri, un Muriel și 5 Duplicate acolo pe spate. Duplicates care ne trimit să începem să facem picul între Basic ori Marvel Hero World Cup. Mergem și deschidem și Ultimate Pack-ul Untradeable, unde vine un Centurion, Gunter de 86, bine venit, bineînțeles nejucat, un Solimarch de 83, un Depay, un Firmino, Asensio, ok, decent, decent, și Saela Marechet Chechez, ăsta de la Milan, de 85 și el, 4 cu 4 RV, nu mai are unde să intre. Da, binevenit. SBC-ul scrie pe tine, băiatul. Pachetul Premium Team of the Week Pack, 3 Team of the Week cu un Benacer aici. Cât e ăsta? Parcă a fost undeva la 14.000 plus ceilalți 2 încă 20.000. 34.000, am făcut un total pe weekendul ăsta 160.000 de bănuți. Decent! Decent! Un Weekend League reușit. N-am crezut că o să pot să spun asta curând. Sincer, sincer, extrem de mulțumit și de bucuros. Acum ideea este că și weekendul viitor tot 11 victorii ar trebui să fac. N-ar trebui să mai cobor sub 11 victorii. Și cam atât. Pe final, nu uitați să apăsați pe butonul de like, să dați un subscribe. Facem giveaway la 2000 de abonați și nu uitați, jucați FIFA, că nu vreți să fiu eu mai bun decât voi. V-am pupat!